could always bring problems, it's true. So I learned it, and now I know I don't wanna play God. Maybe I'm crazy, but I'm not wrong, baby, it's true, yeah. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back. To be good, but being could always bring problems, it's true. So I learned it, and now I know I don't wanna play God. Maybe I'm crazy, but I'm not wrong, baby, it's true, yeah. Ce ai făcut tu? Nu știu, s-a stricat asta. Iată.
och så strömmen var bandet.
poate în parcare. Care și poartă, dar cred că mai bine în parcare. pe partea dreaptă a drumului. Așa, și să mă duc să întreb direct. Aștept să fac pâinea caldă. Ce da rampă? Da. Ne așteaptă de la ora 12. Rampa 13. Suntem în data de 13, rampa 13. A zis că noi nu avem acte ca să... Să încărcăm? Da. Mai bine. Și de-aia ne așteaptă. Păi el cine e? Nu știu, e cu număr de Norvegia, e polonez. Când vorbeam poloneză, credeam că suntem și noi. Cipi. Da. Cred că rampa 13 înainte cu până. Apoi luați-o pe a doua, la dreapta. A luat el foaia pe care mi-a dat-o de la poarta la el. Și a zis că dacă vrem să intrăm, putem să intrăm înăuntru. Dar el ne încarcă. Aoleu, toate băr...